Hei oameni buni, eu sunt Darius și în acest episod ne-am jucat pe Minecraft după ce am murit. Da, am murit, nu-și pare rău. Mă simt intrare aici. Să fie asta casa noastră de început. Pac. Mai nu văd niciun pressure pe aici. Încă de încă 3 mai am nevoie cum îmi spune. Nu, din cum. Fuck up. Nu cu gazul de rog de aproape bine. O să nu știu să fac, hai să arunc de aici. Pa. Mi-am pus un skin. Am uitat să arunc și ușa. What the fuck, unde-i? Ușa asta o să o pun tot aici. Asta va fi gunoiul. Gunoi prost. Asta va fi... Acesta va fi gunoiul. Ok. Șmecher. Îmi place. Tu sabie de cabă aș fi avea nevoie. Pentru un pătuț. Păi de ce era pe bagați boost? What the fuck? Doamne, ridicați de acolo, intru în băiană de zăpadă. What the fuck, vei? Nu mai sunt în băiană de zăpadă, mic. Dacă tot merem degeaba. Asta mai facem încă un crafting table. De spețe. Să fac o lopată. Nu știu ce nu-mi dă bulgăra. Nu dă bulgăr. What the fuck? Topor. N-am de... Bă, am de topor și că de nu văd. Alte topor și că aici. Voi vedeți că... Pe Minecraft-ul ăsta se ridică ca... Uite Minecraft-ul, vedeți așa, sus, jos. Hai să... Da, să merg... Uite, vreau să merg încolo. Uite niște sugarcane. Hai să merg să-l iau. Filmez, dacă nu filmez. Să vorbesc chiar din mișele singur. Bagi așa un boost din ăla, de nici nu te... Mai poți opri. Și nu cred că acum poți să bagi boost-ul măcar. Ualaie. Thank you. Că ești în motă de mai să mă și pe tine. Îi spui ceva? Dă-te în mata, pipică. What the fuck, e prea rapidă. Mori. Ceva animale de ce să fac și o experiență? Hai să sperăm gos. Data trecută am fost să mor de un spider, adică nu de un spider, de un skeleton. Să poate dacă avem noroc de un village. Să vedem dacă acum merg să faci trade-uri cu villagerii. Să sperăm că merg atunci la... What the fuck, câte oile să aici! Și câte faci? Cu katana și topor. Să ce mai făcut din topor, că n-am katana să bine loc de aia. O să mă dau două. Ce-am împins-o și man. Ce-am... Iau rău cum animale că ne păsnești una. Face. Mă sună Alec? Bag să pentru taci. Trebuie să taci.
Uite încă una. Am spus să taci tu, aie. What the fuck? E prea rapidă. Suntem. Mi-am dat multă carne. Pot să-mi fac chiar abuți. Hai să mergem ceva. Ceva e o idee. Tac. Mi-am dat una în gură. Să vedem dacă sunt mai bun decât la parcurs decât mai de mult. Da, sunt. Hai. Deci văd super că e mare. Chiar jot. Fac să fac noapte. Trebuie să fac repede un bed, dar nu mai am crafting table. Și nu fac o pași prin apropiere. Chiar deloc, doar prin colo. Dar ce mi-a să spune că ne ajung eu acolo. Fac și tu un bus, mă. Merg cu și... Urmează să faci jump cu shift-ul, dar mi-a dat că mergi prea încet. Hai, frate, repede! M-am jucat pe Minecraft, că cine știe cât de cât ani. Cred că de vreo un an, da, de un an m-am jucat Minecraft. Bun, acum să mă duc undeva unde văd ceva. Ok, încă nu-ți făcut tocmai noapte să apară așa mulți mobi. Ok, m-am culcat. Da, m-am culcat. Așa, patru. Toporișca. Hai să plecăm. Acum că dimineața de-abia e dimineața. Un penis! What the fuck, arată chestia ca un penis. Ce arată ca un penis? Nu știu. Găină! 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 Arată chestia ca un penis. O să spargem. Ui, fac că nu s-a dus din halal și nebun. Încă am dovedit. Și dacă băi și prost. Aia du-te în măta. Stai. Nu spune că nici acum nu mai să mă baugi ca acum ăs și mai chiră. De asta mapele nici nu erau măcar infinite. S-a dus, nu știu, de ești nebun. Cum le stăm prin asta? Pentru că nu s-a dus, măcar... M-aș merge... Nu, nu. Uite găinușă. Nu se arătă și să le dau pe gât! Exploame, vă mă trebuie să uite ce-mi doresc, pentru că o să mă cred că 5 sau 7 episoade. Uite mai practic. Mă scop de wood. Mai să mă picăm. Nu mai arăt, dar cui păi nu-i pasă. Am o groază de nenă. Oh yeah, mă. Mă, mi se pare mie, ori chiar am ce versiune e asta? Nu știu cum e ce versiune e. E versiunea 0. Aia, tacă măta. Acum nu am nevoie de asta. Chican! Chican! What the fuck? Hai că Cătălina fac eu. Lină. De găină! Pa! Avem ce de mâncare. Avem aproape level 4.
Foarte bine. Unde eram? Nu te fac despre lumina care mine și mai înainte. Nu are cum. Acum să o scăpăm pentru mama măsură cu o mână. Deci cu mama măsură de celelalte nu e destul de fac. Ori dacă sare eu de ce păzână. Nu cred că pot să fie ceva gen... Și de ce n-am o inimă? Nu am o inimă, what the fuck, nu știu cum de ce. Da. Bă, tot mi se scade. Deci teoria mea e de tot căcatul. Asta e clar. Jump. Vreau să-mi schimb skin-ul cu unul de gaming. Spune ceva, băgă-te tu, mă, da! Of, dacă mai ieși viața în Minecraft. Păi na, eu am fost Darius și nu uitați să dați un like, un share pe pagina voastră de Facebook și subscribe. Eu am fost Darius și pa, pa!